De-abia plecase și te-am rugat să pleci. Te urmăream de-a lungul molate și poteci până ai pierit la capăt prin trifoi. Nu te-ai uitat odată înapoi. Ți-aș fi făcut un semn după plecare, dar ce-i un semn din umbră în depărtare? Voiam să pleci, voiam și să rămâi. Ai ascultat de gândul cel dintâi, nu te oprise gândul fără glas. De ce ai plecat? De ce ai mai fi rămas? A început un greiere, casa s-o cutreiere. Șuieră și fluieră și să dormi nu te mai lasă, parcă ar fi la el acasă. Ducă-se în alta aia, că mi-a luat-o el odaia și mă bate la ureche struna lui de sârmă veche. De-o mai fi cum a început, îmi iau traista și mă mut. Ai văzut nerușinare? Sâmbăta, amiaza mare, fără nicio înștiințare, a venit, s-a instalat și s-a pus și pe cântat. Eu, ca omul așezat, nu pun mâna pe pian decât rar, din an în an, pe oboi sau clavecin, să nu supăr pe vecin. Dar și atunci, cu măsură și cu degetul la gură, când vreo polcă sau vreo horă, până o anumită oră. Nepoftitului din casă, prea puțin de noi îi pasă. Îl tot caut în zadar și nu dau de lăutar. Dintr-un drink cu limba frântă, el s-a pus pe chef și cântă. Undeva, într-un ungher, la umbrelă, la cuier, că-l aude peste tot și din podin și din pod. Și nu mă pricep cum face, că-l auzi atunci când tace. De 5 ore am ațipit și de 5 ori m-a trezit, oaspetele a furisit. Mă frământ, ascult, aștept, cu dușmanul să dau piept. De-l molcom și huihai, dă din cobză și din ai, orică zgârie pe scripcă, orică râcâie o șipcă, câteodată pare parcă pe sticlete că-l încearcă. Sau că încinge pe departe pila în cioc de sticle sparte, care multe și destule și gâtleje, dar și scule. Și atunci am luat în gură apă și cu o stropitură l-am scos dintr-o crăpătură. Nimerisem super dea într-un colț de dușumea. Îl văzui. Se scutura și nu mai putea cânta. De learcă răgușită, vocea-i moale e scâncită. Și caricatura bearcă a uitat să mai și meargă. Mi se face însă milă de făptura lui umilă. Suferințele mă dor. Era gata să-l omor. Să-l omor că de ce cântă? Gândul ăsta mă înspăimântă. Știe oare cine viața lui de unde vine? Tot ce poate ori și unde e să cânte ghersuri ciunte. Și cât un nitițel, numai gura e de el, ca o trâmbiță. Și nu zici care îngușe 10 muzici. Știi atâta. Vai, săracu, a cântat ca pitpalacu și are dreptul ticălos să nu cânte nici frumos. Graiul lui e de așa fel că-l pricep ai lui și el. I-am prins trupul de un dram și i-am dat drumul pe geam. Și auzindu-l iar de jos, i-am urat. Mergi sănătos! L-ați văzut cumva pe zdreanță, cel cu ochii de faianță? E un câine zdrențuros de flocos, dar e frumos.
parcă strâns din petice ca să-l tot împiedice. Ferfenițele i-atârnă și pe ochi, pe nara cârnă. Și se încurcă și descurcă, parcă-i scos din câlți pe furcă. Are însă o ureche de pungaș, fără pereche. Dă târcoale la coteți, ciufulit și-așa lăieți, așteptând un ceas și două, o găină să se ouă, care cântă cotcodace proaspăt oul când și-l face. De când e în gospodărie, mult a învățat și știe, și pe brânci, târâși, grăbiși, se stricoară pe furiș, pune laba, ia cu botul și înghite oul cu totul. Unde oul? A întrebat gospodina. L-a mâncat. Stai nițel că te dezvăți fără mătură și băț. Te învață mama minte și i-a dat un ou fierbinte. Dar de cum l-am bucat, zdreanță l-a și lepădat și-a înjurat cu un lătrat. Când se uită la găină cu culcușul lui vecină, zice zdreanță în gândul lui: s-a făcut a dracului. În cer bate ora de bronz și de fier. Într-o stea bătu ora de catifea. Ora de pâslă bate în turla din cetate. În ora de lână se aude vremea bătrână și se sfâșie ora de hârtie. Lângă Domnescu de pitaf bate glasul orei de praf. Azi noapte, soră, n-a mai bătut nicio oră.